Hello, hello și ce mai faceți? Bine, sănătoși și eu, slavă Domnului. Astăzi însă, spre bine și sănătoasă, sunt super entuziasmată, întrucât după mulți ani în care am fost puțin reticentă și fricoasă, astăzi mi-am făcut curaj pentru prima mea injectare cu acid hialuronic în buze. Așadar, astăzi mă duc să-mi injectez buzele. Sunt agitată, nu știu, am așa o ușoară urmă de frică că nu va ieși bine, că nu voi arăta bine, că voi avea botul acela de rață, știți voi, dar totuși, fiind o clinică pe care o cunosc, un doctor pe care îl cunosc, cred că totul va ieși bine. Am ales să fac acest video sub forma unui daily vlog, întrucât îmi doresc să vă iau cu mine pe tot parcursul zilei și să vă arăt exact fazele prin care trec. Sper să îmi permită să și filmez acolo în clinică, să vedeți care este procesul și cum se desfășoară toate lucrurile. Înainte să o iau la drum, pentru că sunt pregătită, vreau să vă spun că această intervenție nu este neapărat un muft. Întrucât, în urmă cu un an, cam pe vremea aceasta, undeva în aprilie, știți voi că am avut operația aceea de hemangiom, am avut aici un dit ai buboiu, pe care domnul doctor Chertif de la Clinica Cosmetica din Baia Mare mi l-a scos, iar în urma acestei intervenții buza mea a rămas ușor avariată, să zic așa, și atunci, da, în urma acestei intervenții, cu atât mai mult îmi doresc să fac ceva cu buzele mele. Nu îmi doresc buze foarte voluminoase, îmi doresc să îmi ridice oarecum partea aceasta dreaptă, care la voi e stânga, pentru a fi la un nivel cu cealaltă parte. E puțin inestetic, a rămas o micuță cicatrice care mă cam, știți voi, deranjează. Uite, am să vă arăt acum cum arată buzele și rămâneți aproape, pentru că vă iau cu mine. Așa arată, deci. Da, micuțe, lipsite de viață și ciopărțite. Sperăm că acest lucru să se schimbe în câteva ore. Da. Știu că trebuia să filmez partea asta ieri, așa cum v-am promis, însă știți voi, socoteala de acasă nu se potrivește cu cea din târg de fiecare dată, însă uite, o fac acum, este a doua zi după intervenție, arăt foarte interesant, ce-i drept. Știu că v-am promis că vă voi lua cu mine, însă nu știu cum să vă spun, dar diaree, emoții, panică și așa mai departe și am uitat complet de chestia asta. Probabil dacă aș fi întrebat, mi s-ar fi dat permisiunea de a filma acolo, întrucât și ei au un cont de Instagram unde își afișează munca de zi cu zi și ar fi fost o chestie faină pentru ei. Însă nu, n-am putut, am fost cu totul pe altă lume. Și încerc acum să pun lucrurile cap la cap, să vă pot povesti în ordine cronologică tot ceea ce s-a întâmplat, dacă n-am reușit să filmez nimic. Așadar, v-am lăsat din prima parte, eram acasă, am pornit spre Baia Mare. Eu fiind de lângă satul mare, până în Baia Mare am făcut undeva la, nici nu mai știu, o oră și ceva. În fine, ăsta nu este un aspect foarte important pentru voi. Să o luăm din fața clinicii. Trebuie să știți, cei care sunteți din Baia Mare sau împrejurim, sau cei care vă doriți să mergeți la această clinică, este vorba despre clinica Cosmetica din Baia Mare, trebuie să știți că ei încă apelează la testele COVID, adică nu ai cum să intri în clinică fără un test negativ de COVID. Nu trebuie să mergi tu neapărat cu testul făcut, ci poți să ți-l faci în Cașcara Beta, care se află exact în fața clinicii. Mergi prin punctul de triaj, este acolo o asistentă, un asistent, nu contează, și îți face testul COVID. Eu am prins unul din nas, spre nefericirea mea, așa credeam atunci, însă
Asistentul de acolo a fost foarte drăguț și nu a introdus bețigașul ăla până în creier, abia dacă l-a introdus puțin și a fost totul ok. Am pățit-o tot acolo, că mi s-a introdus până în creier și na, a fost un pic mai nasolică. De data aceasta însă a fost foarte ok. În regulă. Odată ce am trecut de punctul de triaj, am intrat în clinică, am luat veșnicii botoșei, așa, m-am dus la recepție. Ei știau deja numele de la triaj, pentru că în momentul în care se vede că este negativ testul, sună și întreabă: Cutărescu poate să intre? Da, poate să intre, și atunci știu asistentele cine intră. Am intrat acolo, eu având deja o fișă a pacientului de acolo, nu a trebuit să mai prezint un act de identitate sau chestii de genul acesta, însă, înainte de a intra în sala de intervenție, a fost necesară completarea unui formular. În acest formular a trebuit să dau date referitoare la persoana mea, la sănătatea mea, dacă am boli cronice, dacă am anumite afecțiuni, dacă iau un anumit tratament medicamentos în momentul de față, dacă am vreo alergie și așa mai departe. Mi s-a prezentat de altfel, tot în formularul respectiv, procedura, pregătirea, ce fel de ace se folosesc, la ce trebuie să mă aștept, ce s-ar putea întâmpla și, nu în ultimul rând, mi s-a comunicat prin intermediul acestui formular că intervenția nu este garantată, adică s-ar putea să iasă ok sau s-ar putea să nu iasă ok. Așa, momentan vedeți care este situația în ziua 2. În regulă. Trebuie să-ți dai consimțământul, și pentru ca ei să-ți poată prelua datele și așa mai departe, că ai citit și ești de acord cu tot ce ți s-a prezentat acolo referitor la această procedură sau intervenție, sau nici măcar nu știu cum să o numesc. Ok, am predat formularul, după care am fost însoțită în sala de tratament, pentru că așa se numește. Așa, acolo a fost o domnișoară asistentă pe care o țin minte chiar de anul trecut, de când am fost pentru operația de hemangiom acolo, și încă un rezident, cred că era, sau nu știu cum să numesc, mă rog, învăța, asistentul respectiv învăța. Ok, a venit cu un fel de fișă a pacientului, la care eu nu am avut acces, a fost strict pentru ei. I-a prezentat băiatului: uite, aici scrii câți mililitri în buza de sus, câți mililitri în buza de jos și așa mai departe. Și bineînțeles că după ce am intrat, m-au luat toate emoțiile și m-a luat și cu diaree. Bine, nu s-au întâmplat accidente, Doamne ferește, dar m-am simțit eu așa, foarte, foarte panicoasă, să zic așa. Ok. Și prima întrebare a mea a fost: doare sau nu doare? Adică eu m-am documentat puțin și părerile sunt împărțite. Unele persoane spun că doare, alte persoane spun că nu doare. Aici cum se prezintă părerile. Și domnișoara a zis: păi, la fel și aici. Unii spun că doare, alții că doare mai puțin. Depinde de cât de bine tolerează pacientul durerea. Ei bine, eu i-am spus că nu o tolerez. După ce am născut, nu, deci chiar nu tolerez durerea. Și atunci mi-am mulțumit că i-am spus acest aspect și mi-a adus o cremă cu anestezic. Nu știu ce fel de cremă era, avea o textură ușoară, cremoasă, era albă, cu miros destul de înțepător, și mi-a aplicat-o pe buze. Asta nu înainte de a îndepărta orice fel de... Bine, n-am avut eu nici gloss, nici ruj, nici fond de ten, nici nimic, însă pentru a îndepărta orice fel de impuritate sau ce ar mai fi putut fi acolo pe buze, a dezinfectat buzele, după care a aplicat această cremă.
Este super eficientă crema asta. Nu știu, mi-ar plăcea să o găsesc și să o am în casă în caz de nevoie pentru orice, pentru că efectiv o aplici și în maxim, nu cred că au trecut 5 minute, nu, vreo 2-3 minute, mi-a amorțit întreaga zonă aici a buzelor și pentru că a aplicat destul de multă cremă, o parte din aceasta s-a strecurat printre buze și a ajuns pe vârful limbii, ceea ce a însemnat că mi-a amorțit și limba. Deci vă dați seama cum am putut să vorbesc. Am cerut un șervețel sau ceva să-mi dea, să-mi șterg limba, că efectiv mi-a amorțise vârful limbii și nu mai puteam să vorbesc, nu mai știam cum îmi țin gura și așa mai departe. Ok, am șters situația de acolo, între timp a venit domnul doctor, este vorba despre domnul doctor Costa Chertif, același doctor care în urmă cu un an de zile m-a scăpat de dita-ibuboiul acela. Dacă n-ați văzut clipul despre hemangiom, vă invit să o faceți. Chiar dacă nu sunteți în cauză, poate aveți prieteni și așa mai departe, sunt informații utile și acolo. Ok, a venit domnul doctor și s-a uitat la mine. Păi, la ce trebuie? Păi, na, uite, m-ați operat anul trecut și buza mea a rămas nițel ciungă, că, na, ok. A solicitat să mi se șteargă crema de pe buze pentru a vedea el ce este de fapt de făcut. S-a uitat și a zis, ok, e ok. Nu a cerut alte detalii, nu am dat alte detalii, i-am spus numai că vreau să-mi ridice partea aceasta un pic mai la nivelul celeilalte părți. Am fost întreruptă de soțul meu și băiețelul meu care tocmai au venit acasă, dar nu voi lăsa acest aspect să scurteze clipul și să omit informații prețioase. Nici nu mai știu unde am rămas. Așa, după cum spuneam, i-am precizat faptul că îmi doresc ca partea dreaptă să fie la nivelul celei stângi. Ok, să vă întindeți, mi-a spus, am închis ochii, pentru că vă dați seama că n-am vrut să văd ace și tot felul de așa. Oricum am fost panicată, dacă vedeam că se îndreaptă cu acele spre mine, cred că eram mult mai panicată. Și da, înainte de asta a făcut un desen cu markerul, nu știu ce și-a fixat el acolo, ce și-a așa. Și am așteptat prima împunsătură să văd, să știu cum e și am pus undeva în zona asta. Poate că se și vede. Și a fost urâțel. A fost chiar urâțel. Am mărit un pic să știe că doare. A bâzâit el acolo ce a bâzâit, a scos acul, a venit în partea stângă, aici a introdus acul, am simțit când a introdus acul, însă durerea nu a fost la fel de mare ca și în partea dreaptă. N-am înțeles care a fost treaba, dar așa s-a manifestat. Ok, a injectat aici ce a injectat, după care a venit înapoi și îi spune asistentei: măi, dă-mi, te rog, că a ieșit. Eu am înțeles din a ieșit, am înțeles că acolo unde a introdus el acidul hialuronic a ieșit pur și simplu afară, ceea ce înseamnă că a trebuit să mai injecteze încă o dată. Din nou, aceeași durere. Aș vrea să spun suportabilă, dar a fost spre insuportabilă. N-aș vrea să vă speriu pe cele care încă nu ați trecut prin această procedură și urmează să o faceți. Dar, da, cum spuneam și mai devreme, nivelul de toleranță al durerii la fiecare pacient este altul. Pe mine m-a durut, uite, m-a durut foarte tare în partea dreaptă, în partea stângă însă a fost super suportabil, adică dacă ar fi fost ca și în partea stângă, era super tare, era foarte ok. Ok, am mai injectat și pe aici și nu știu aici unde e operația, dacă a injectat sau nu a injectat, în fine. Eu pe tot parcursul acestei intervenții am avut ochii închiși și m-am tot rugat să termine odată și să termine odată, pentru că efectiv în partea asta, în zona asta, m-a durut foarte tare.
Și da, uite, se vede și vânătaia, adică nu mint, chiar a durut. La un moment dat le-am auzit, dă-i o oglindă să se vadă. Mi-a dat o oglindă și arătam foarte rău, arătam super rău, în sensul că tot nu se întâmplase ceea ce eu am vrut. Partea stângă, care e dreapta la voi, partea stângă era mult mai sus și mai umflată decât partea asta altă și i-am explicat, păi, uite că nu sunt la un nivel. Stai liniștită că peste 2-3 zile se va desumfla și va fi ceea ce trebuie, va fi bine. Ok, la doctorul a plecat, m-am dus, am achitat, da, și să vă și precizez, am plătit 180 de euro pentru 1 ml de acid hialuronic și mi-am adus aici chestia asta ce am primit-o de la ei pentru păstrare. Nu știu cât se vede. Mă rog, am să vă citesc de pe ea, că nu cred că a dat focus cum trebuie. Chroma. For Creators of Beauty. Saifa Volume plus lidocaină. Și pe partea asta aici mi-a scris și data. Și numele doctorului, Kertif Costache. Da, mi-a dat chestia asta pentru păstrare, în cazul în care voi dori să-mi injectez din nou, să știu ce fel de acid hialuronic s-a folosit. Ok, da, bun, v-am spus și despre preț. A fost 1 ml și s-a injectat numai și numai în buza superioară. Am vorbit și despre buza inferioară, însă doctorul a spus că nu este cazul să injectăm în buza inferioară, întrucât are un aspect frumos, natural, nu este ciopărțită, nu i s-a întâmplat nimic, este ok. Bun, am ieșit din clinică cu ditai botul de rață, eram super amorțită, dar până ce am ajuns la soțul meu, amorțeala, anestezia aceea locală, că anestezia locală se face cu injecție, amorțeala, da? Să rămânem la amorțeală. Așa, a dispărut pe când am ajuns la soțul meu, am putut vorbi destul de greu și acesta este unul dintre motivele pentru care nu am filmat acest clip ieri, pentru că nu aș fi putut să vorbesc la fel de bine cum o fac acum. Acum vorbesc foarte bine comparativ cu felul în care am vorbit ieri. Am ajuns la el, reacția lui a fost așa oarecum. A remarcat și el faptul că partea stângă este mult mai ridicată decât partea dreaptă, dar i-am spus, uite, medicul a spus că va fi bine, în 2-3 zile va fi bine. După ce efectul cremei cu anestezic a dispărut, a început să mă doară. Deci au început să mă doară buzele, adică buza, că e vorba de una singură, cea de sus, m-a durut teribil, chiar m-a durut foarte tare. Nu am reușit să beau dintr-un pahar, din cană, din așa ceva, n-am putut să fac chestia asta, am dat totul pe mine, așa că am apelat la pai. Ok, am să vă atașez o poză undeva pe aici, pe undeva, să vedeți cum au arătat buzele mele la 10 minute de la intervenție. Așa, vă faceți voi o părere când vedeți poza. Și cum au arătat buzele mele aseară. Deci undeva la 6-7 ore de la intervenție. Acum sunt mai multe 24 de ore, sunt vreo 30 de ore deja de la intervenție, deci o zi și un pic și buzele mele arată în felul acesta. Încă nu pot să vă spun, nu am o părere. Cert este că sunt încă umflată, adică în zona aceasta chiar sunt umflată. Se vede vânătaia de aici, unde v-am spus că m-a durut foarte tare atunci când a introdus acul. Pot să mișc destul de bine.
Până în momentul de față nu este ceea ce mi-am dorit, însă acest clip nu se termină aici. Intenționez să filmez și mâine și poimâine pentru a vă ține la curent cu starea buzelor mele și pentru a vedea și voi ce face sau nu face 1 ml de acid hialuronic introdus în buze, mai ales atunci când aveți o cicatrice sau o deformare a buzelor sau lucruri de acest fel. Da, nu știu dacă mă apropii mai tare, nu cred că îi dă focus. Ok, așa arată. Interesant. Ok, hai că am reușit să vă arăt și un close-up. Oricum, acest clip nu se termină aici. Voi documenta această experiență probabil încă vreo 2-3 zile pentru a vedea și voi cum decurg lucrurile. Cu siguranță sunteți curioși și eu sunt super curioasă să văd cum vor decurge lucrurile în următoarele zile, pentru că în momentul de față buzele mele arată... Da, nu găsesc un adjectiv potrivit pentru a le descrie. Ok, ne vedem mâine, ceea ce înseamnă pentru voi în 2-3 secunde. Ziua 3, așadar, după cum v-am promis, documentez în continuare situația buzelor mele. Cam așa se prezintă. Buzele încep să-și iau o formă destul de naturală, însă vânătaia e tot aici. Cu durerea stau mai bine astăzi, pot vorbi mult mai bine, am putut să și mănânc, am putut să și beau cu ușurință din pahar, din cană, e ok. Deci durerea nu mai este la fel cum a fost ieri și normal nici cum a fost alaltăieri. Fiind a 3-a zi, durerea s-a diminuat. Simt, da, când fac mișcări ale buzei, simt un oarecare disconfort, dar este unul super suportabil, deci nu este absolut nicio problemă. Încă sunt nedumerită de forma buzelor mele, întrucât nu s-a ajuns acolo unde am vrut eu. Au trecut 3 zile de la intervenție și buzele mele încă nu arată cum ar trebui și probabil că nici nu vor arăta. Voi mai filma mâine să vă țin la curent cu starea buzelor mele. Cel mai probabil după ce va trece umflătura, buzele vor reveni la forma care au avut-o inițial, pentru că da, nu știu, dacă era să fie la același nivel, cred că deja ar fi trebuit ca partea dreaptă să ajungă la nivelul celei din partea stângă. Nu știu, mai vedem și mâine ce se întâmplă, rămâneți aproape, cum am spus și ieri, ne vedem mâine, ceea ce pentru voi înseamnă acolo 2-3 secunde. Ziua 5. V-ați așteptat la ziua 4? Ei bine, nu am filmat nimic în ziua 4, întrucât am avut o zi super plină și nu am avut neapărat un update de dat. Așa arată buzele mele în ziua 5. Ca și o concluzie e partea asta oarecum, pentru că nu voi continua să mai filmez, pentru că nu se întâmplă absolut nimic. Uite să-mi și iau ochelarii jos un pic. Consider că intervenția asta este oarecum egal cu 0. Este adevărat că în momentul în care am parcurs formularul respectiv de la clinică, scria acolo că nu garantează succesul. Ei bine, în cazul meu, această intervenție nu a avut succes. Asta nu înseamnă că nu poate avea succes la voi. Sunt foarte multe fete care și-au injectat buzele cu acid hialuronic și au obținut un rezultat frumos. Eu tind să cred că eșecul în ceea ce privește buzele mele este datorat operației de hemangiom pe care am avut-o, întrucât în zona în care este cicatricea de la operație, tind să cred că nu a pătruns deloc acid hialuronic. Chiar și în timpul intervenției, nu știu dacă am spus anterior sau nu, dar doctorul a spus că, după ce a injectat prima dată, a spus că a ieșit.
Deci asta înseamnă că oarecum în zona respectivă nu a fost acceptat acidul hialuronic sau nu a avut loc, cine știe, poate sunt nodule acolo. Pot fi mai mulți factori pentru care nu a reușit să pătrundă în zona respectivă. Acea zonă fiind exact zona de interes pentru mine. Ei bine, așa am pățit, am rămas fără 180 de euro și cu o ditai vânătaia, că asta se vede, asta chiar se vede. Va dispărea în câteva zile. Îmi simt buzele încă umflate, dar cred că foarte mare diferență nu va fi în zilele următoare. Oricum, voi încerca să vă dau update în cazul în care va fi ceva de remarcat. Voi încerca să vă dau update pe Instagram, îl voi pune în repere pentru a fi acolo tot timpul, nu doar la stories, pentru că știți bine, stories dispar după 24 de ore, dar dacă sunt salvate în repere, se pot găsi acolo. Pentru cei care nu știți, pagina mea de Instagram, Bianca Buie, mă găsiți foarte ușor. Așadar, asta este. Nu știu dacă am mai vrut sau nu am mai vrut să menționez ceva. Se poate vedea și după cum vorbesc și așa, că nu sunt mulțumită de ceea ce s-a întâmplat. Asta este, nu dau vina pe clinică, nu dau vina pe doctor, nu dau vina pe acidul hialuronic. Cred că singura vină, între ghilimele, că nu e o vină, este operația care am avut-o. Asta este. Am încercat, am văzut. Dacă nu aș fi încercat, m-aș fi gândit în permanență la această variantă. Dacă nu o făceam acum, cu siguranță o făceam undeva în viitor. Am făcut-o și măcar știu o treabă, cum zice românul. Ok, eu sper că v-am făcut o idee despre tot ceea ce înseamnă injectarea cu acid hialuronic și v-ați făcut o idee despre ceea ce vă puteți aștepta în cazul în care veți hotărî să vă injectați și voi acid hialuronic în buze sau nu numai. Reacțiile post-intervenție sunt comune la toată lumea. Că mie nu mi-a reușit în partea aia, e partea a doua, însă umflăturile și vânătăile și durerile și așa mai departe sunt comune și se întâlnesc și la alte persoane, nu doar la mine, pentru că eu am avut problema aceasta. Ok? Mă bucur că ați rămas cu mine până în acest punct și ați avut răbdare. Eu vă pup și vă îmbrățișez cu drag și să ne vedem cu bine data viitoare. Numai bine vă doresc!